Mă refer la vorbim ăsta, la Robert Chiră, că vrea reclamă, îi facem reclamă. Acum, fraților, fiind pe la penitenciarul acum, asta perioada lui 2016-2017, când am căzut eu la început, din ultimul dosar care l-am avut, s-a dat un zvon pe afară, că vezi, Doamne, i-am dat un pumn la unul pare și că a murit într-o lovitură și vorbe de asta. Eu eram supărat. Când am auzit vorba asta, deja gata, eram supărat. Când ajung pe carantină, a venit Robert ăsta, vărâm ăsta, parcă-l văd. Domne, că de ce ai zis, sau nu știu, o discuție, mă rog, tot așa, taringură, proști meserie. I-am dat importanță, nu m-a interesat persoana lui. El era pe secția a doua la penitenciarul Rahova la perioada respectivă. Vă știți secția a doua ce înseamnă, nu are rost să vorbesc. Știți că pe secția a doua la penitenciarul Rahova, care cunoaște oamenii, știți că acolo stă numai protejații, sau mai exact unele din VIP-uri, așa zise. Înțelegeți? În fine, am terminat carantina de 21 de zile, m-am mutat frumos pe secție, m-a băgat pe secția așa, s-am stat câteva zile cu Dănuț Vancică sau Lică Vancică, mă rog. Am stat câteva zile, două zile acolo, m-am dus frumos pe a patra, unde era Grei, să știe cine era Grei atunci, era frații Cămătaru, era multe embleme, în fine, nu mai are rost să vorbesc, era și pe a șasea din ei, mi-au zis, bă, ce cauți, nu știu, frate, m-a băgat aici, în fine. Una peste alta, trece timpul, am eu condamnarea de 4 ani jumate, din 4 ani jumate am făcut 4 ani zi la zi, că l-am dus la termen. Între timp cât am stat la penitenciarul ăla, eram pe secția a treia, după ce m-au mutat de la secția de preventiv, cum era a patra atunci, m-am mutat secția de definitiv pe secția a treia. Sub mine, camera unde o aveam eu, era un verișor al meu. Cine? Robert Aluchiera. Ca să vă spun și să înțeleagă toată lumea, poate e și din familia mea, e și din neamul meu, ca să înțeleagă toată lumea, rudele mele, mă rog. Una peste alta. Aveam un câine în cameră, că nu pot să-l numesc altceva, un câine, care vin după curs a zis, domne, vreau să vin și eu la Cristi Chira în cameră. Acum eu l-am respectat, dă-i pa la unul, în fine. Început să salte puțin cu pretenții pe acolo și i-am zis, hai, rupe ușa, ori dacă nu te scopă pătul, robești ce faci. Nu căuta, dar asta te folosește numele meu, să faci măgării, că la mine nu merge măgării. Pentru că sunt și eu cine sunt și nu sunt în caracter. Riță, Riță, mulțumesc frumos, frățioare, nu mai îndă-mi trandafir, te ască copiii tăi, dacă mai dai mie vreun trandafir, pentru că dă-i trandafir la aia care înjură de copii, nu mie frățiorul meu. Am văzut că ești un om cu respect și de aia te și respect. Nu mai da trandafir, te rog frumos, bagi altceva, nu mai îndă-mi mie trandafir, tras copiii tăi. Te pun Mario Maradona, te salut cu respect. Trăiască familia ta și tu ce iubești și la toți oamenii. Bun, fraților, referitor la vorbim ăsta, vedeta României, care s-a făcut și el influencer, băgând pe în spate și Dumnezeu nu-i ajuta și l-a descoperit, și mă tot miram, ce se întâmplă, de primesc mereu de-astea urâte, eu nu vorbesc urât, nu jur lumea, provocări din asta ca să iese după această platformă, probabil din cauza rivalității, eu n-am nevoie de rivalitate, n-am nevoie de băiețeală pe TikTok, ca aici. Vede și voi, intră pe și fel de oameni buni, nebuni, mai puțin educați sau needucați. Și ca idee, apariția mea aici este așa, pentru educație, pentru sport, talente și cam atât. Sau eventual replici frumoase celor care totuși mai sare calul sau vrea să pară importanți și fără valoare. Una la mână, doi la mână. Acum, gunoiul ăsta care l-aveam eu în cameră, bagă un bâligător să ce la spital, Robert avea pe una de-a lui, în fine, oardea cu ea, nu știu care e treaba. Dom'le, vezi că am zis și eu că sunt cu tine în cameră și a zis că și ce cu tare. Bine, m-am cam supărat eu de niște vorbe de la femeia lui, mă rog. Acum el pe geam începe și înjură Robert Aluchiera, cum îi știe lumea, pe geam, că el nu poate altceva. Bă, că cu tare, că nu știu ce, că... Și începe să mă înjure pe geam. El trebuia să fie mutat acolo după secție, pentru că era cum era, că legase lumea, pe Ariciul ăla din Pantelimon, nu știu dacă îl știe, l-a dat Robert în primire, există dosarul lui care a fost arestat, știe lumea, știe lumea, nu are rost să vorbesc, este dosarul lui oficial, care poate să se verifice, să vedeți voi, că ce spun eu nu mi-e niciun cuvânt. Bun. Dacă vrea adevăr, îi spunem adevăr. Bun. Una peste alta. Nu-i treaba mea ce a făcut el cu prădurile lui și cu bla bla bla. Dar pe lângă asta, fraților, înjurându-mă pe mine de copii și de familie, s-a alarmat
toată pușcăria. Pentru că nu cunoștea pe el, mă cunoștea pe mine. Bă, cine ești, bă, ăla de-n jur, bă, game, scutare, scutare. Acum eu ce zic, bă, opriți-vă că e vorbim. În schimb, el Ascăței, care era pe la protejați pe secția 6, nu mare nu să dăm nume pe aici, știe lumea care a fost pe acolo, au început la fel să înjure și au luat lumea și s-au protejat. E, singura greșeală. Eu nu vreau să mă scot. M-a cam supărat pe el, sincer să vă spun. El din momentul ăla și-a luat protecție, fraților, să nu mai ajungă pe secție să-l bată lumea. Atâta timp cât eu eram pe secție, cine, Doamne iertă, mă putea să dea în el? Nimeni. Au început în jurăturile de copii la adresa mea, exact cum se întâmplă aici pe influențurile astea, pe platformele astea de unul și de altul, care se vinde pentru 50-100 de euro. El momentan are bani, pentru că el are femeie la produs. Asta o știe toată lumea, da? El momentan are bani, că dă cu dobândă la unul și la altul. Asta o știe toată lumea. El momentan minte mult, pentru că este tot din ăștia care e cu ei, cu nasul, cu masul, cu, mă înțelegeți? Ei, ideea este așa. Măi, Robertică, până acum nu ai venit, dar o să vorbesc de tine, până îți vine boala copilor, până o să vii, să discutăm față-față. Una la mână, doi la mână. Acum discuțiile astea pornind între noi, el luându-și protecție, îmi pare rău că nu trăiește Dumnezeu să lete să fie țărna ușoară lui Emi, frate lui băieții ăștia lui Pian. Pentru că și el era cu mine perioada aia, dar zis, nu se poate așa ceva. I-a dat și peste nas, i-a dat, băi, Robert, ce înseamnă asta, nu știu ce, cum vărătul e, cine e? Cum vorbești tu prost de vărătul fără să greșească? Vărătul e un caracter deosebit, e cine e? Cum mă trua nasel, mai mulți. Nu le-a convenit. Bun. În fine, una peste alta mâncava sufletul vostru, să-i vește ocazia să facem pace, să-l aduc cu mine în cușcă, a început să mă pupe, că bate, fă ce vrei, nu știu ce, pe dincolo, că am greșit, că nu știu ce. Zic, bă, n-auzi, eu nu mă cobor la nivel, tot tu ești mai mic ca mine, să-ți fie rușine. Bun. E, ne eliberăm. Acum, aud alte zvonuri afară, că vezi, Doamne, Tasu mă jură pe mine de copii pe la spate, tot de la alți unchi. Dau ochii cu Tasu. Mă leau pe Tasu, alu Robert. Și puțin supărat în ultimul gol. Îi zic, băi, unchiule, ia zi, bă, și mie, ce aveți, băi, de împărțit cu mine de major? Cine? Eu n-am făcut nimic. Păi, bă, dacă n-ai făcut nimic, de ce vorbești? Păi cine a zis? Păi uite, bă, ăla. Nu e adevărat să moră, să facă săcutare. Mă, în schimb, voi ăștia, ciuguriți ăștia. Bă, să moră toată familia mea. Dacă vreți să iasă crimă între noi, iese oricând. Vreți să mergem la pușcării? Mergem oricând la pușcării. Eu v-am spus și vă repet. V-am spus cu frumosul. Veniți la mine. N-ați venit? Bun. Băi, toată familia Chira, să știți tot ce se întâmplă cu mine, cu copiii mei. Și înjurați în masă. Toată familia Chira e din cauza lui Robert, al lui Livu. Să moară toată familia mea, primul inițiator, dacă n-a fost Robert, al lui Livu. Ca să știți, toți care sunteți aici. De ce nu luați măsuri? Băi, vă întreb, de ce nu luați măsuri? Vă place să fiți înjurați degeaba? Vă place să vă ia copiii în pulă și morții aia în pulă care i-am îngropat? De ce? Am ajuns să știm noi de frică de cineva aici pe platforma asta? Vă întreb și eu pe voi. De ce nu luați măsuri împotriva lui ăla? Aduceți-mă pe mâna mea. Aduceți-l pe mâna mea și puneți-l și pe Liviu ăla. Dacă are carne măsele cu mine, să moară familia mea și vrea bătaie, jur pe familia mea dacă nu, bala e ca la oții de cai. Dacă pe mine tu, Robertică, poți să mă bat, să moară copiii mei, dacă nu, public o spun, uite aici așa. Băi, public o spun. Să moară toată familia mea, dacă tu poți să mă bați pe mine față în față, jur pe copiii mei, dacă nu-ți pup și mâinile și picioarele, pe life. Ești regele meu tu, dar n-ai cum să fii tu regele meu, niciodată în viața ta. Pentru că tu ești mic, ești gândac. Cu cine te iei tu? Cu cine mă coști tu în spate la dușmani? Tu? Tocmai tu? Un gunoi? Care ești să moară familia mea, de nu e zero în familia Chira. Pentru mine, ca valoare și caracter, să moară toată familia mea dacă nu e zero. Zero la orice punct de vedere. Tu nu ești bărbat, mă. Tu n-ai onoare, tu n-ai orgoliu, tu n-ai valoare. Pe tine te-a reprezentat pachetele la pușcărie și tată. Și doar că porți numele de Chira, dar să moară familia mea dacă n-ai fost singurul și mai sunt poate 2-3 care au stat numai la protejați. Ne-ați făcut neamul de râs. Ești nebun? Ce fapte ai tu? Da, frate, că mă rog, lasă că băia sunt sclavii care poate le-am dat. N-ai rost să vorbesc. Să știa și ei urmăritori. În fine, nu le dau importanță. Și asta este Robert al lui Chira, ca să știți.
Să moară familia mea, să moară copiii mei, dacă vă mint, dacă vreți, verificați la instituțiile statului, la DICOT, la IGP, o să vedeți câți de 16 a făcut Robert Chira, care știe lumea. Să moară familia mea, dar cred că există om mai josnic ca în familia Chira ca el. N-a bătut în viața lui, n-a fost mardoi, n-a fost cunoscut doar prin lăutare. Pentru simplu fapt că l-a băgat puțin Florin Salam în seamă bine, nu el personal, prin alții, nu mai dăm nume pe aici, și să știe și valoare. Pe ce bază vă luați voi valoare? Pe prăduielicale? Păi te-l sifonezi pe vârtul ca idee. Dai dume de neamul tot de familia ta. N-ai nicio valoare, frățiorul meu. M-ai văzut pe mine să vorbesc eu secrete de familie? Unde dracu mai există așa ceva? Uite, voi aproape ajungem la 500 de oameni. Bun, da, frate, stați liniștiți că o rezolvăm noi și cu ăla și cu toți. O rezolv eu frumos. Pentru că pe platforma asta nu este platformă de făcut ceea ce se întâmplă aici. Este platformă de caterincă, de respect, de educație, de sport. E cu totul altă poveste. Nici de cum lătratul pe telefoane fără fapte. M-am săturat doar ca să, ia uite, să înjurăm, să vorbim urât și bun, să se facă bani, cum a zis băiatul ăsta. Bun, care vor să-și facă bani. Bun. Și ăsta este Robert Alchira care face povestea mea, o denigrează împreună cu frații cățelușii ăștia, drogați ăștia de la țară, de unde este ei, ăia sunt niște lăchioi. Dați-vă cu seama, dacă el având a face cu lăchioi ăștia, vă dați seama ce valoare josnică poate să aibă? Și acum, vă spun drept, asta mi-a spus Tacurce, că am aflat adevărul, au apărut în niște zone cățeluși, poate cu frații lui, pentru că a chemat omul ăla, înjurându-l pe